Bună seara! Cum te numești? Mă numesc Sânduleac Denisia Georgiana. Și acasă cum îți spun? Acasă îmi spun Jojo. Jojo zicem. Frumos, și noi tot așa zicem. Câți ani ai? Am 17 ani. Cu cine ai venit astăzi aici? Am venit cu mama. Mama? Da. Să rămână mama. Cântă și mama? Mama nu cântă, îmi cântă doar mie. Foarte frumos. Și e prima oară pe o scenă? Ai mai fost la concursuri? Vreau să știu da, dacă mai fost. ai experiență. Am mai fost pe scenă și la concursuri. Și ai avut rezultate bune? Da. Acum, pentru că ești la România Au Talent, ce ai ales să cânti? Sunt curioasă pentru un prieten. Am ales să cânt o bătută. Ah, ce bine! M-am liniștit! Mi-a trecut glonțul pe la urechi. Ai trecut printre jaloane, știi cum era să le iei din plin, dar la fix te-ai strecurat printre ele. Abia aștept să te ascult. Succes! Hai că e bine. Mulțumesc frumos. E bine, respirăm. Și iar verde voi trei foi, moldovești suntem noi. Și frumos și din soi, ca așa și iar așa. Și iar verde mercățăși, moldovean că să-ți găsești. Dă o fugă la Conjești, ca așa și iar așa. Hai, la Conjești ești multe fete, tiririm, tiririm, tiririm. Mândri și frumoasă, tiririm, tiririm, tiririm. Crediști și tinerele, tiririm, tiririm, tiririm. Nu ți-ai ochii de la ele, tiririm, tiririm, tiririm. Că-te lumea nu găsești. Fete, cum îți la Conjești, mă! Asta e prima oară când aud tiririm, tiririm, tiririm. Și iar verde și-un dodău, Conjeștea că să-și eu. Și deloc nu-mi pare rău, ia ca așa și iar așa. Ca așa-ți Conjește și lipi, bărbații știu suși. Să prește paia măjii, ia ca așa și iar așa. Hai, moldove și lișerăti, tiririm, tiririm, tiririm. Pe băieții busaște, tiririm, tiririm, tiririm. Nu se lasă înșalate, tiririm, tiririm, tiririm. Și-o găstare căutate, mă! Hai, moldove și lișerăti. Din Conjești în jos în sus, fete mândri ca noi nu-s. Subțărele ca pe fons, ia ca așa și iar așa. Din Conjești în sus și în jos, și apare de frumos. Fetele-s ca firotos, ia ca așa și iar așa. Hai, strigă-te de ori și fată, tiririm, tiririm, tiririm. Hai să vezi că eu odată, tiririm, tiririm, tiririm. Că pe ei șase-a ori bune, tiririm, tiririm, tiririm. N-ai de rău nimic și spune, tiririm, tiririm, tiririm. Și pe soare și pe lună. Moldovean, că-ai viță bună, mă! Și iar de neamurile, hai dați moldoveșii, să jucăm bătutele, ia ca așa și iar așa. Hai dați fete să jucăm și la lume să arătăm cum suntem și putem, ia ca așa și iar așa. Hai, moldovean, ca unde joacă, tiririm, tiririm, tiririm. La bărbați o să le placă, tiririm, tiririm, tiririm. Când nu mai văzut în viață, tiririm, tiririm, tiririm. Așa mândră, frumușață, tiririm, tiririm, tiririm. Și chiar vedea murile. Hai, multe-s moldoveșile, mă! Și deloc nu-mi pare rău. Hai, moldoveacă să și eu, uite așa și nu așa. Jojo mai are o soră și un frate, instrumentiști la fel de talentați ca ea. Cu ei cântă în fanfara din sat. Toată Moldova a văzut-o astă seară și a recunoscut pasiunea cu care duce mai departe cântecele vechi. Wow, ce bucurie ai adus cu această bătută moldovenească. Doamne! Dar cel mai tare, cine crezi că se bucură de această bătută moldovenească? Mama. Mama! Sinceră, mă, Jojo. Am urmărit-o pe mama, dar și ea s-a bucurat într-adevăr. Da, ca și Bobo nu s-a bucurat nimeni. Am simțit o bucurie când a fost o doină și că a ales... Băi, unul la mână că a scăpat de asta, doi la mână, ai cântat foarte bine. Eu cum aș putea să zic acum că nu știu ce să zic. Bătutele nu se cântă așa. Înseamnă că ar fi lumea acasă, ar stinge televizorul. Stai cu de nebun de aici, de unde știi tu cum se cântă bătutele. S-a ridicat lumea, a dansat la ora asta. E mai greu la noi și am văzut și unii mai bătrânei care
mai ridică smurtul după scaune, dar acum erau în picioare, erau pe dansuri, pe chef, pe bucurie. Eu zic că dacă mai băgai încă o bătută, deja se plimba plicul pe la ei. Venea la mireasă aici în fața pupitrului, nașul, nașa, și intrau și sarmalele într-un final. Da, s-a înghițit în sec. Jojo, ești bine. Pe scurt, Mulțumesc ești foarte frumos. bine. N-am ce să comentez, că e bine. S-a văzut. Mulțumesc! Dragoș? Partea mea. Cum au spus colegii mei, a fost foarte bine. Tu ești o prezență foarte plăcută pe scenă. Să știi că stă foarte bine în costumul ăsta popular. Mulțumesc frumos! Draga mea, ai cântat foarte frumos, mi-ai adus energie bună aici în platou. Și acum, haideți să și votăm. Hai. Andy, Da. Dragoș, Da, eu aș vrea să ne mai bine dispui pe scena asta. Bobo. Bravo, Jojo, îmi da și din partea. Mama, stați liniștită. Sunt 4 de da. E un da și din partea mea pentru fata dumneavoastră talentată. Ne vedem în etapa următoare. Mulțumim. Săracă inima
Hai, Denisia Sânduleac, Andra, specialitatea ta, tradițional. Da, așa este. Chiar am avut un moment asemănător cu acest cântec în concertul meu tradițional 1. Și să știi că melodia este extraordinară, o iubește toată România. Sunt sigură că toți au cântat cu tine acum. Mă bucur că ai ieșit din zona ta de confort, că ai încercat și altceva. Te asigur că în spatele tău au fost acolo niște oameni extrem de talentați cu care de fiecare dată am plăcerea să mă întâlnesc și să măcar să-i ascult. Deci a fost, credem, a sunat foarte, foarte bine. Iar tu ești o scumpete de fată și faci foarte bine că duci mai departe tradiția noastră. Folclorul nostru este superb. Felicitări! Mulțumesc. Specialistul nostru în astfel de... Vorba, a ieșit și el de vreo 2 ani I-am din zona fost- lui de confort. Da. Chiar când te mai duci în Moldova, că te așteaptă lumea acolo. Da, păi am zis că la câte 2 n-am auzit eu din Moldova. Chiar săptămâna asta care urmează, pe 9 mai o să fiu la Piatra Neamț cu turneul de stand-up comedy Pam Pam The Game. Wow. Pe 10 la Iași, pe 13 la Oradea, dar cel mai important sunt undeva pe 8 iunie la Bacău. Și când și Ca doi. să vă dau eu doine. Așa. Vă dau eu Deci, doine. în le dau deschidere doine. o să ai doar doine. Numai doine, Ce bine eu de și mine că eu Mihai. plec doar la Baia Mare. Voi fi și eu la Bacău, dar voi fi marți. Am pe 9. înțeles. Bravo, Încep Denisia, și eu să vă zic de tradițional. Mi-a plăcut foarte mult cum s-a îmbinat toată treaba cu muzica populară și cu rock-ul pe spate. A fost senzațional. Superb. E exact ce îmi doresc, să văd muzica populară combinată așa cu rock. Aș putea să ascult la nesfârșit. Deci, de acum, la orice intrare a ta în Moldova, va fi cu doine. Întâmpinat cu doine. Vei primi Mulțumesc. pașaport de Moldova. Așa să-ți ajute ție, Domnul Dumnezeu. Dragoș Bucur. Domnul Pavel Da. Bartoș. Încă. Știi ce vreau să zic? Voci au foarte mulți oameni. Urcă aici pe scenă foarte mulți oameni. Pe internet ascultăm o grămadă de voci extraordinare. Ce ne arată toată lumea este pasiunea și puterea asta de a cânta cu tot sufletul. Și tu ai chestia asta și nu se poate. Ajungi la oameni, ajunge cântecul tău și vocea ta datorită felului în care tu ești prezent acolo pe scenă, reușește să ajungă la toată lumea. Mulțumesc frumos. Andy? După părerea mea, a ales varianta perfectă pentru că mi se pare că atunci când pui în aceeași ecuație sensibilitate și pasiune, se obține tot ceea ce poate fi mai frumos pentru inima oricărui om. Mulțumesc din suflet. Dom'le, zici că a fost citat din cartea lui. Uai. Bun. Dacă Denisia este favorita voastră, susțineți-o Imediat după Să vot. mai începem o dată. Hai, Dacă nicio Denisia problemă. este favorita voastră, susțineți-o imediat după start vot. A fost un citat din cartea lui Smiley. Online pe româniaautalent.protv.ro sau prin SMS la 1444. Votați 15 pentru Denisia Sânduleac.